Bună ziua tuturor! De această dată vă arăt o floare care poate vi se pare simplă, dar o să înțelegeți mai târziu de ce vă arăt această floare. Ce vreau să vă spun în acest videoclip, nu vorbim despre etalări, ci despre sfaturi pe care voi știți foarte bine că eu vi le dau. Cei care mă urmăriți de mai mult timp știți foarte clar despre ce vorbesc, despre ce sfaturi și vă mulțumesc tuturor că aveți încredere în sfaturile pe care eu vi le dau și știu că foarte mulți dintre voi chiar le și faceți și tocmai din acest motiv de această dată vă mai dau încă un sfat, mai ales că știu că foarte mulți dintre voi, dintre cei care mă urmăriți, vă căutați iubirea sau cel puțin vă căutați cumva să fie înțelegere între voi și persoana dragă vouă. Dar înainte de a începe și a spune despre beneficiile acestei flori și numele acestei flori, țin să vă anunț că în perioada 1-11 august puteți începe din nou sfatul de dragoste. Voi știți despre ce sfat vorbesc. Pentru cei care nu știți, vă puteți uita în secțiunea playlist și găsiți acolo sfatul de dragoste pe care să îl urmați. Bineînțeles că nu scrie perioada 1-11 august, dar eu tot am făcut în urmă același videoclip, l-am tot repetat, dar de această dată nu-l mai repet același videoclip, ci doar vă spun perioada, iar voi vă puteți uita la videoclipurile cu sfaturi și găsiți sfatul de dragoste care să-l aplicați pentru perioada 1-11 august. Știți că începeți primele 3 zile cu 2 lumânări albe, după cele 3 zile, adică din a 4-a zi și până în ultima, folosiți de diferite culori, iar în ultima zi folosiți acele lumânări roșii. Neapărat țineți cont că în ultima zi trebuie să fie lumânările roșii. Bun. Pentru că deja mulți dintre voi știți despre ce sfat e vorba, acum vă vorbesc puțin despre această floare și vă spun beneficiile care mi le-a adus mie această floare. Și eu am auzit de ea întâmplător și am vrut să-i testez, să văd dacă într-adevăr are anumite beneficii și într-adevăr beneficiile se văd încă din primele zile. Ideea este că trebuie să fim atenți la tot ce se întâmplă în jurul nostru. Este posibil ca în prima zi când veți primi această floare să vi se pară că lucrurile nu funcționează sau că floarea nu are efect sau nu știu, ceva de acest gen, dar dacă așteptați să treacă câteva zile, 3-4 zile, cel puțin, o să vedeți că există anumite beneficii. În primul rând pe planul iubirii, pentru că tot am vorbit că se face sfatul de dragoste, pe planul iubirii aș putea să spun că vă aduce persoana lângă voi. Chiar dacă nu este persoana pe care voi vă doriți neapărat, dar această floare vă aduce persoana potrivită pentru fiecare dintre voi, indiferent despre ce persoană vorbim, dacă sunteți într-o relație sau nu cu persoana respectivă, dacă cunoașteți sau nu persoana respectivă. Adică am dăruit această floare unei persoane apropiate mie și în perioada în care eu am oferit această floare cadou, persoana respectivă nu avea nicio relație, vorbea cu cineva, dar nu aș putea să zic că nu pot să zic că era o relație. Ei, după ce a venit această floare, bineînțeles că acea persoană a început să aibă o relație cu persoana respectivă și lucrurile să funcționeze din ce în ce mai bine. Pentru alte persoane care au primit această floare,
chiar dacă lucrurile nu au funcționat cum trebuiau în relația respectivă și la un moment dat nu mai era nicio speranță de rezolvare a problemelor, odată ce această floare le-a intrat în casă, problemele au început să se rezolve de la sine ca prin minune. Pe planul banilor și a abundenței, la fel, chiar dacă în momentul în care persoanele care au primit această floare nu stăteau cu banii tocmai bine, în timp ce țineau această floare în casă, au realizat că încep ușor, ușor să le intre anumite sume de bani. Sau s-a mai întâmplat că știau că primesc anumite sume de bani în anumite zile, cum e salariul, da? Că salariul se primește doar în anumite zile, da? Ei, acei bani au venit poate mai repede decât era ziua de salariu. Dacă, să zicem, ziua de salariu era, nu știu, data de 20 sau 30, banii au intrat poate chiar și cu câteva zile, o zi, două mai repede. Au venit bani neașteptați, prime de la loc de muncă sau mai știu eu ce tot felul de sume pe care poate nu le așteptau în momentul respectiv. Pe lângă asta, persoanele care au primit această floare n-au mai avut acea tendință de cheltuială a banilor fără rost. Până să primească această floare, persoanele tindeau în momentul în care aveau o anumită sumă de bani, indiferent mare sau mică, să o cheltuie. Ei, în momentul în care s-a primit această floare, persoanele respective n-au mai avut tendința asta, și de atunci au rămas cu ceva bani întotdeauna în portofel. Sume mai mici sau mai mari, depinde de fiecare de suma care le intra în buzunar, dar nu mai făceau și nu mai fac nici în acest moment cheltuieli inutile. Deci această floare este foarte, foarte utilă pe toate planurile, nu doar pe planul iubirii, ci și pe planul abundenței, pe plan de loc de muncă, pe plan de bani, pe absolut orice. Doar că trebuie și voi la rândul vostru, bineînțeles, să credeți în beneficiile acestei flori. O să vă spun și cum se numește această floare, însă o să vă spun și un lucru foarte important, în sensul că să nu vă cumpărați voi această floare. Asta este un lucru esențial și foarte, foarte important. Ideea este să primiți în dar această floare, să rugați o prietenă, un prieten, mamă, tată, frat, suror, nu contează, vecini, nu are importanță pe cine rugați să vă cumpere această floare. Pentru că dacă vă cumpărați voi singuri, acționează exact pe dos. Da? În loc să aveți abundență și în iubire și la bani și la absolut tot, s-ar putea să pierdeți mai mult. De asta vă spun, este foarte, foarte important să o primiți cadou. Dacă aveți o persoană foarte dragă, de la fel puteți să-i oferiți cadou. Dacă țineți la o persoană foarte mult și vreți binele acelei persoane, oferiți această floare cadou. Mai ales că sunt zile de naștere, zile de nume și nu știți ce să cumpărați. Ei, cumpărați o astfel de floare cadou și vă spun că persoana respectivă, chiar dacă poate când primește floarea nu vă mulțumește suficient, mai târziu vă va mulțumi când va înțelege ce va descoperi cu această floare. Da? Bun, deci nu vă cumpărați voi floarea, ci cereți cuiva să vă facă cadou. Nu este un preț enorm de mare pe care să nu vi-l puteți permite. Într-adevăr, costă puțin, dar este până într-o 100 de lei, deci nu este mai mult. Nu costă mai mult de atât. De asta vă zic, chiar dacă o să-mi spuneți că doar 100 de lei mai aveți în portofel, dați-o pe acea 100 de lei pentru că merită. Sau, așa cum am spus, rugați o persoană
apropiată să vă cumpere această floare pentru că merită. Și vă revanșați voi față de persoana respectivă diferit, dar nu vă cumpărați voi această floare. Bun. Și pentru că am spus că o să vă spun și cum se numește această floare, această floare se numește, are un nume destul de ciudat și destul de încurcat, dar o să încerc să-l spun un pic mai rar, ca să-l pot spune și corect și voi să-l înțelegeți și să căutați după această floare. Această floare se numește Spathiphyllum. Da? Spathiphyllum. Adică o să spun și pe litere: S, P, A, T, H, I, P, H, Y, L, L, U, M. Pentru cei care aveți încredere în sfaturile mele, faceți cadou această floare persoanelor dragi din viața voastră și la rândul vostru rugați să vă cumpere această floare cadou. Sau puteți să faceți acest lucru făcând schimb. Da? Voi să cumpărați această floare unei persoane și persoana respectivă să cumpere pentru voi. Se poate proceda și așa. Dar important să nu vă cumpărați voi singuri floare. Bine? Ok, sper că m-ați ascultat, înțelegeți ceea ce vreau să vă transmit și cei care doriți să încercați, puteți să încercați acest lucru. Și bineînțeles că vor mai urma și alte sfaturi, pentru că voi știți foarte bine că eu vă spun destul de multe sfaturi atunci când le aflu. Eu vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă doresc multă, multă iubire tuturor. La revedere!